Marian Vanghelie, am văzut în timpul discuției online că i-ați răspuns sec unui cititor care vă întreba dacă credeți că joacă cu Elena Udrea, a spus da, cred. Da, cred. Dar pe ce vă bazați? Pe cum, pe ce mă bazez? Întâi pleacă cu tunurile și ăsta îl frământă, Oprescu a făcut blat cu pedaleu. Și după aceea îl văd cum aruncă cu mingea la coș, domne. Păi știți ce înseamnă imaginea asta, domne? Cum să intri într-o sală de sport cu pantofi? Acolo se intră respectos, cu pantofi de tenis, cu nu știu ce, asta m-a supărat. I-am și spus atunci, băi, Evanghelie, ia-ți tenis, ori tenis, ori bașcheți și intră acolo. E, acum glumiți, dar cred că altele îl mână pe el în luptă alături de Elena Udrea, mă gândesc ceva. Nu știu, mai serios, el are o luptă cu el însuși, el de ani de zile se luptă cu el însuși. Acum știe, nu știu. Credeți că va candida Marian Vanghelie la primăria capitalei? Da, ambițiile lui sunt foarte dar mari. Dar nu susținut de PSD, presupun. Ba da. La o, adică vreau să spun că nu m-am luat niciodată după sondaje. Mi-am luat-o și eu, dar n-am avut aer în urmă cu ani de zile cu sondajele, sunt lămurit.